Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Anatol Șalaru ne spunea joi că a câștigat procesul intentat acum 3 ani de către Georgica Simion, proces intentat în Republica Moldova. Fostul ministru al apărării din Republica Moldova a anunțat joi că a câștigat procesul de defăimare intentat de către liderul AUR, George Simion, în urmă cu aproape 3 ani. Procesul a fost deschis după ce Șalaru a declarat într-un interviu că George Simion a fost declarat persona non grata în Republica Moldova, acuzându-l pe acesta că desfășura activități ilegale care submineau statul moldovean. În urmă cu aproape 3 ani, acesta a spus că SIS informase autoritățile moldovene că George Simion a avut la Cernăuți, atenție, întâlniri cu agenți ai Moscovei. Afirmațiile lui Șalaru au fost confirmate și de către adjunctul SBU, Serviciul de Informații Ucrainene, de la acea vreme, și de către consilierul lui Zelenski Podoleac, dar și de către fostul premier Vlad Filat, premier al Republicii Moldova, care a avut acces nemijlocit la dosarul realizat de către autoritățile moldovenești, a precizat Șalaru într-o postare pe rețelele de socializare. Fostul oficial de la Chișinău l-a acuzat pe liderul AUR că sub un fals unionism a încercat să creeze instabilitate în Republica Moldova și că prin declarațiile împotriva Maiei Sandu din campania prezidențială de acum 4 ani, când îndemna moldovenii să voteze împotriva acesteia, ar fi demonstrat că nu dorește cu adevărat binele Moldovei. Anatol Șalaru a concluzionat mesajul cu o serie de întrebări adresate lui George Simion. De ce ați acționat așa împotriva Moldovei? Cine v-a folosit și în ce scop? Cu cine ați bătut palma? Și acum, bineînțeles, ne gândim și noi, pe bună dreptate, dacă acest om, dacă acest George Simion, candidat la funcția prezidențială în statul român, mai sunt 3 săptămâni până la primul tur și George Simion este primul în sondaje, așa cum știm, ne întrebăm dacă acest om nu trebuia interzis să candideze de către cei de la BEC și cei de la CCR, având toate aceste informații la dispoziție, că omul acesta este practic, așa cum dovedește și Șalaru, un agent KGB, nu știm dacă mai este, agent FSB, nu știm dacă încă mai este în funcție ca agent FSB, dar cu siguranță omul ăsta s-a întâlnit cu agenți FSB și cu persoane ostile atât statului moldovean cât și Ucrainei și a complotat cu siguranță împotriva lor. Acum, singur, mulți deștepți o să spună cum să-l interzis și pe George Simion după ce l-a interzis pe Georgescu. Foarte simplu, pentru că acești oameni pot fi suspectați de trădare de țară. Deocamdată nu pot fi acuzați, dar pot fi suspectați de trădare de țară. Și faptul că un candidat precum George Simion poate ajunge președinte al României la un moment dat, ne pune pe noi așa foarte, foarte pe gânduri că acest candidat nu va avea acces la intrarea în Ucraina și în Republica Moldova, care sunt 2 dintre vecinii noștri ca state. Deci ce fel de președinte ar fi un astfel de George Simion? Mai departe, în discuția, cineva l-a întrebat pe Georgica Simion dacă Republica Moldova ar fi atacată de către Rusia, atunci Simion, ca șef al forțelor armate, nu s-ar angrena în conflict, zice candidatul interzis în Moldova. Hai să vedem.
Bună seara, Valentin Barda este numele meu din partea cavaleria.ro. Prima mea întrebare pentru dumneavoastră este, după cum știți, președintele României este totodată și comandantul suprem al forțelor armate. Cum ați proceda în eventualitatea unui atac la scară largă al Federației Ruse asupra Republicii Moldova, ținând cont de faptul că vecinii noștri nu sunt membri ai Alianței Nord-Atlantice? Este o întrebare foarte bună pe care o puneți. Așa este, președintele României este comandantul forțelor armate, nu este comandantul operativ. România nu are voie să se angajeze în alte conflicte. România face parte din o alianță defensivă numită NATO și atâta timp cât voi fi împreună cu echipa mișcării suveraniste pe care o reprezint la conducerea. Asta nu este o mișcare suveranistă. Țin să vă readuc aminte. Asta este o mișcare extremistă, de extrema dreaptă, o mișcare cu nuanțe fasciste. Țării, România nu se va implica în niciun conflict armat. Asta după ce George Simion spunea și picta pereții prin toată țara, Basarabia e România. Știți acel slogan care este întins pe în aproape toate orașele mari din România. Basarabia e România. Ceea ce este un lucru adevărat. Și acum 10-15 ani, când a început această mișcare, mai mulți jurnaliști, mai mulți oameni care l-au cunoscut au donat bani pentru vopseaua lui George Simion. Răspunsul corect la întrebarea acestui tânăr era simplă, din 3 cuvinte. Basarabia e România. Atâta trebuia să spună. Eu l-am cunoscut personal pe acest om, dar o să vă povestesc la finalul interviului. Mai departe, sper și mă rog ca soluția de pace pe care Donald Trump o va găsi în războiul ruso-ucrainean să fie una durabilă, care să se mențină pentru viitorii 30-50 de ani și care să vină cu noi garanții de securitate. Pentru că actuala arhitectură geopolitică și actualele acorduri au fost încălcate și trebuie găsite soluții noi. Mulțumesc. A doua întrebare este următoarea. Domnule Simion, partidele suveraniste contabilizează în acest moment aproximativ o treime din Parlament. Dacă veți ajunge președinte, iar guvernul Ciolacu va fi demis, Alianța pentru Unirea Românilor va fi dispusă să realizeze o alianță cu Partidul Social Democrat în vederea formării unui nou guvern, dar cu USR? Vă mulțumesc, încă o întrebare foarte bună. Aș vrea să mai adaug la ceea ce a spus mai devreme, că este de datoria noastră să reparăm rănile provocate de istorie și oricând își vor dori să fie sub scutul de protecție NATO și într-un spațiu economic comun, precum Uniunea Europeană, frații noștri basarabeni este suficient să o ceară într-un număr mare, să existe o majoritate a cetățenilor Republicii Moldova care cer unirea și ea se va face. Și încă o mare minciună, marca George Simion. Degeaba cer într-o mare majoritate cetățenii Republicii Moldova, pentru că și acolo, în Republica Moldova, dar și în România, ar trebui făcut un referendum. Da? Și nu știu dacă ar trece așa de ușor acest referendum în Republica Moldova. Și nu sunt convins că ar trece nici măcar în România acest referendum de unire. Așa că acest Simion, uită să spună acest aspect, este foarte important. Este tehnic, dar e important. Excludem un asemenea risc pentru ei. Despre
calcule politice care vin după 4 mai și eventual după 18 mai, permiteți-mi să fiu 18. foarte, foarte reticent 18 în a mai este. vorbi. Suntem într-o situație excepțională, într-o situație în care un proces democratic a fost oprit în mod violent, abuziv, de către niște instituții care au devenit ilegitime. Puterea în acest moment se află în mâna uzurpatorilor și nu pot să mă pronunț cu... Omul ăsta promitea cu o săptămână înainte de a-și lansa candidatura că nu o să candideze. Vă aduceți aminte, da? Deci mințea cu nerușinare și promitea că nu va candida. A candidat. Din păcate, nu s-a ținut de cuvânt, așa cum știm. Iată ce zice Vasile Vlașin. George Simion, cel căruia, pe când era un tânăr plin de intenții bune, inclusiv eu i-am plătit vopseaua ca să scrie în toată România că Basarabia e România. Odată ajuns candidat la cea mai înaltă funcție în stat, declară cu subiect și predicat că nu va mișca un deget dacă Basarabia va fi atacată de către Rusia. Eu aș fi dat acest răspuns. Ce v-am spus și eu mai înainte, Basarabia e România. Azi și mâine și orice s-ar întâmpla. Destinul fraților noștri de peste Prut este legat iremediabil de destinul României. George Simion a răspuns pe placul Moscovei. Dar acum vreau să vă spun și părerea mea despre George Simion. George Simion, care era mare unionist până să devină candidat la prezidențiale și să facă Partidul Aur, până să vină pandemia în 2020, pe care l-am și cunoscut. Puteam să fac și o filială a Aur, mi-a cerut. O să vă las un print screen aici așa, pe dreapta să vedeți. Puteam să fac filiala Aur și să fiu acum deputat de Aur. Nu acum, ci în 2020, pe când eram candidat din partea USR-ului. Și am refuzat pentru că nu pot să fac anumite lucruri când văd anumite derapaje. Și în plus eram și candidat USR. Deci și dacă era de bună intenție, la momentul acela încă nu derapase așa. Încă nu venise criza, nu venise botnițele, nu venise pandemia, nu venise anti-vaccinating-ul. Dar nu despre asta e vorba. Vreau să vă spun că omul ăsta, noi am crezut că este un patriot. Chiar am crezut că George Simion este un patriot și mai mulți lideri care participam la protestele cu Ordonanța 13, îl consideram un om rațional, adică nu îl vedeam pe George Simion ca pe un pericol la democrație, dimpotrivă. Cum a ajuns el să se sucească așa? Păi, el avea, de fapt, o agendă a lui, mă rog, care, așa cum domnul Șalaru, fostul ministru din Republica Moldova, ne spune, omul avea o agendă a Moscovei, așa se pare. Și sunt și dovezi în acest sens. Georgica Simion a și pierdut un proces acus 2 zile. Un proces despre care v-am vorbit la începutul acestui material. Și atunci depunem întrebarea dacă noi care l-am cunoscut, ca să zic așa, o parte din liderii mișcărilor civice, eu din partea Oradea Civică, Laurențiu Ștefănescu din partea Inițiativa Timișoara și toți ceilalți care l-am cunoscut și am crezut că omul ăsta chiar este un om de bun simț, am descoperit, de fapt, că omul ăsta avea pe ascuns o agendă rusească, da? Și că nu poate fi președintele României, pentru că românii, dacă votează un asemenea om, se împușcă în ambele picioare. Hotărâți voi cu cine veți vota, dar eu, unul, n-aș vota cu acest George Simion.
N-am fost de acord nici măcar să-i fac o filială. Puteam să-i fac filială AUR la Bihor, acum 5 ani. Dacă n-am fost de acord să-i fac filială acum 5 ani, știind că pot să fiu deputat din partea AUR, da, puteam să fiu deja la al doilea mandat. Dar n-am făcut acest gest dezonorant. Cum puteți voi să-l votați pe un asemenea om care declară că nu o să ridice niciun deget? Și ne aborește, pentru Republica Moldova, și ne aborește că dacă frații de acolo vin, cum? Care frați vin? Trebuie făcut referendum, așa cum vă spuneam, atât în Republica Moldova cât și în România. Așadar, oameni buni, fiți atenți. Fiți atenți la aceste alegeri și nu votați oameni periculoși, oameni care nu cunoaștem ce agendă au în spate. Pentru că acest George Simion, după părerea mea, nu are o agendă românească, suveranistă, așa cum zice el.